monedele virtuale se dovedesc tot mai riscante, a avertizat Banca Națională a României. Piața criptomonedelor a scăzut în ultimele zile, iar cei care au mizat pe ele au început să piardă bani. Printre ei se află și mulți români. La nivel global, s-a estimat că de pe piață au dispărut 700 de miliarde de dolari. Bitcoin și alte criptomonede importante au înregistrat scăderi abrupte după ce Banca Populară din China a anunțat că nu ar trebui utilizate pentru plăți. Bitcoin a fost cel mai rău lovit, a pierdut 50% din valoare din pragul istoric de 65.000 de dolari la care ajunsese în aprilie. În România, Banca Națională a atras atenția încă de luna trecută că monedele virtuale implică un grad ridicat de risc și pot duce la pierderi serioase pentru investitori. Investițiile în criptomonede au crescut în popularitate în ultimele luni, în special în rândul investitorilor individuali, deoarece unele platforme au făcut ca monedele să fie mai accesibile.